observat că din același porumbel, 2 ani la rând, produsii lui n-au performat cum ne-am dorit sau mai grav i-am pierdut. N-are niciun sens să-l mai ții în crescătorie. Cel mai bine este să-i dai drumul și să nu păcălești un coleg vânzându-i și făcându-l și pe el să mai piardă 2-3 ani de zile cu porumbei care nu reproduc. Știu că e dureros să dai cu un porumbel bani mulți și să nu reproducă nimic. Aici este prima serie de pui și pasă, de exemplu, din masculul 004 de la Busuioc din Belgia și cu femela 079, care este o fică din Ennis a lui Franz Labef. Salutare, dragi prieteni! Este începutul lunii septembrie și am denumit acest video Sfaturi pentru finalul verii, pentru că noi la Oradea încă este foarte, foarte cald. Cel puțin anul acesta clima am luat-o razna și este extrem de cald, iar în crescătoria noastră de reproducție este cu atât mai cald cu cât aceste ferestre de deasupra din policarbonat încălzesc suplimentar în crescătorie. Ei bine, este un moment al bilanțului pentru sezonul 2024. Este un moment al bilanțului cu privire la porumbeii care le țină la reproducție și este un moment în care putem împerechea porumbeii pentru a obține produși consanguini sau pentru a obține mai mulți produși din porumbeii care ne reproduc foarte bine. Una din cheile succesului, vă spun, după atâția ani de columbofilie pe care am știut-o, dar cred că am înțeles-o puțin cam târziu, pentru că am început să o aplic de vreo 2 ani de zile, este să reproducem cât mai mulți pui din porumbeii care ne reproduc foarte bine sau din porumbeii care ne zboară foarte bine, să introducem în crescătoria de reproducție. Așadar, în primul rând, trebuie să ne uităm la sezonul matur 2024, să vedem porumbeii care ne-au rămas în crescătorie, care au performat, să vedem din ce sunt scoși și mai ales să ne uităm la porumbeii pe care nu mai avem, i-am pierdut, n-au performat și așa mai departe și să dăm afară părinții acestora, mai ales dacă am observat că din același porumbel, 2 ani la rând, produsii lui n-au performat cum ne-am dorit sau mai grav i-am pierdut. N-are niciun sens să-l mai ții în crescătorie. Cel mai bine este să-i dai drumul și să nu păcălești un coleg vânzându-i și făcându-l și pe el să mai piardă 2-3 ani de zile cu porumbei care nu reproduc. Cred că aceasta este modalitatea corectă și morală de a face lucrurile cu porumbei care nu reproduc. Știu că e dureros să dai cu un porumbel bani mulți și să nu reproducă nimic și după să încerci să păcălești pe cineva cu el. Cred că e mai asumat, mai corect și mai moral să dai drumul porumbelului și să-ți faci și ție un bine și celor pe care i-ai fi putut trimite pe o pistă greșită. După care, din porumbei din care ai reprodus porumbei care ți-au performat, este recomandat să lași pui în toamnă și acei pui să ajungă în crescătoria de reproducție, să încerci să faci perechi consanguine și eventual să împerechezi porumbei în linie, adică o consanguinitate mai îndepărtată, dar să începi să te focusezi pe porumbeii care ți-au mers. Acest lucru s-a întâmplat și la noi în crescătorie, în această toamnă. În primul rând, Claudiu Milian, colegul meu care gestionează crescătoria de reproducție, a pus împreună porumbei din aceleași familii. Am început să ne focusăm pe porumbei de știchel, să împerechem între ei, în ideea în care, de știchelbaut, în ideea în care am observat că sunt porumbei care zboară bine, care se pretează la concursurile grele, care se întâmplă din ce în ce mai des și îmi doresc să avem cât mai mulți în crescătoria de reproducție. Aici este prima serie de pui și pasă, de exemplu, din masculul 004 de la Busuioc din Belgia și cu femela 079, care este o fică din Ennis a lui Franz Labef. Istoria porumbeilor Stichelbaut în crescătoria noastră, de fapt, pornește de la Franz Labef, cel despre care am scris în 2003, în prima mea carte, pe care l-am vizitat de multe ori și de la care am adus niște super porumbei. Pe unul dintre ei ne-am focusat suficient, dar se pare că trebuia să o facem și că nu e timpul pierdut. În același timp am împerecheat porumbei chip între ei sau porumbei cu rezultate din porumbei chip aduși de la Hugo și anumite perechi au rămas neschimbate, cum este la Gherta, de exemplu,
din La Gherta și din fiul lui Golden Glory, toți puii reproduși în 2024 rămân în crescătoria noastră. Pe unii am dus la zbor, dar în acest an, în această toamnă, vom reține 6 pui din acest cuplu pentru a fi introduși la reproducție pe 2025, care împreună cu cei 3 din anii anterior vor întregi, să zic așa, echipa de reproducție bazată pe La Gherta și pe Golden Glory. Cam asta facem și un moment foarte bun de analiză, un moment foarte bun de tras concluzii și mai ales este un moment bun să ne reproducem porumbei de reproducție din porumbei care ne-au dat rezultate. Uitați de pedigree, uitați de nume, nu vă uitați la pedigreele porumbeilor, uitați-vă doar la rezultatele produșilor și la părinților și încercați să îi multiplicați. Asta e rețeta succesului, nu există alta. Ca și un paradox, am avut niște etape foarte grele cu pui în județul Bihor și am observat un lucru. Crescătorii care, de exemplu, au dus porumbei de la noi sau și de la alți columbofile campioni din România, crescătorii care s-au depărtat de original, fiind deja la nepoți, la strănepoți, din porumbei care se mișcă, au avut procentaje foarte bune la porumbei sosiți în ciuda unor concursuri extraordinar de grele. Am avut duminică Budapesta, nu cred că am zburat o etapă de Budapesta atât de grea. Extraordinar de grea. Nu analizez motivele pentru care s-a întâmplat asta, pe lângă temperatură foarte puternică și un vânt care a incomodat porumbei, probabil că au fost și alți factori, dar cei cu porumbei aclimatizați, cei care au porumbei din familii care zboară, s-a văzut asta în procentajul de sosit a porumbeilor în 2 zile, pentru că în 2 zile au tot venit porumbei de la 200 de km. Astea sunt sfaturile mele pentru voi, pentru această toamnă și încet, încet, bineînțeles, ne pregătim de sezonul de năpădire. După ce terminăm cu această serie de reproducție, undeva de pe finalul septembrie, porumbeii vor intra în program plin de năpădit, deși unii dintre ei, și dacă Cristi va filma în partea de jos a crescătoriei, porumbei au cam început deja să năpârlească destul de puternic. Condițiile de aici, aer, soare, căldură, îi face să aibă o viață bună, ușoară și, bineînțeles, metabolismul lor să accelereze procesele de năpârlire. Cam atât de la Oradea. Dacă v-a plăcut, vă puteți abona la canalul meu. În același timp, dacă aveți prieteni columbofili, puteți să distribuiți filmul acesta către ei, pentru că îmi doresc să adunăm o comunitate foarte mare de columbofili din toată lumea, de la care să învățăm unii de la alții, pentru că vă spun sincer, și eu am în continuare foarte mult de învățat. Salutări tuturor de la Oradea!